Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Nu știu dacă ați aflat, ieri seară a apărut o veste destul de interesantă, a circulat pe întreg internetul. Grupul de hacker Anonymous a dat o lovitură puternică Rusiei. Au trimis în Ucraina, acest grup Anonymous, 10 teraocteți de informații. Informații foarte, foarte interesante despre toate afacerile care operează în Rusia, toate activele Kremlinului din Occident, lucruri despre oficiali ruși, despre Donald Trump și multe alte informații. Afacerile interne ale Rusiei, date care cuprind informații atât despre companiile interne cât și despre cele străine care desfășoară în prezent operațiuni în Rusia. Acest lucru ar putea avea implicații semnificative, oameni buni, pentru comerțul internațional și strategiile de investiții, în special ca urmare a sancțiunilor în curs și a presiunilor economice. Au fost scurse informații și despre activele Kremlinului în vest. Se pare că scurgerea include date sensibile privind interesele și activele Kremlinului situate în țările occidentale. Aceste informații ar putea expune vulnerabilități în rețelele financiare ale guvernului rus și ar putea complica relațiile sale internaționale. Despre oficialii proruși, date care aruncă de asemenea o lumină asupra diversilor oficiali care și-au arătat sprijinul pentru politicile Kremlinului. Aici mă gândesc la Donald Trump, la Fico și la Orban. O vom vedea. Sunt foarte, foarte interesante. O să vă las un link în comentarii. Sunt foarte, foarte interesante aceste dezvăluiri care urmează să apară, dar încep cu această știre pentru că mi s-a părut o știre foarte, foarte interesantă care poate afecta foarte mult războiul din Ucraina. Vom vedea dacă Donald Trump are vreo legătură mai strânsă cu Vladimir Putin, lucru care ar fi foarte, foarte grav. Tot o veste interesantă, președintele Fed, tot ieri, președintele Federal Reserve, Powell, dă cel mai dur avertisment de până acum cu privire la potențialele consecințe economice ale tarifelor. Tarifele americanilor impuse restului lumii, suspendate momentan pentru lumea liberă, o parte din lumea liberă, dar active cu China. Foarte, foarte interesant pentru că este un sondaj de opinie în care arată că 53% dintre americani nu cred că Statele Unite ale Americii, politica Statelor Unite ale Americii, politica economică, tarifele, duc America într-o direcție bună. Și asta în timp ce, bineînțeles, o să vă las link în comentarii și la această informație foarte interesantă pe care vă rog să o citiți pentru a vă informa direct de la sursă. Acțiunile de pe bursa din Wall Street continuă să scadă. Și cel mai mult au scăzut acțiunile companiilor high-tech. Cele din tehnologie au scăzut cu 3,5%. Aici mă refer doar la data de ieri. Pentru că zi după zi aceste companii înregistrează scăderi. Asta înseamnă că lumea nu mai are încredere, investitorii nu mai au încredere în Statele Unite ale Americii, în politica economică și financiară a Statelor Unite ale Americii. Și, bineînțeles, nu putea să scape nici
Dow Jones cu 700 de puncte, a scăzut, adică 1,7%, imens. S&P 500 scăzând și el cu 2,5%. Și cum vă spuneam, Nasdaq Composite, bogat în tehnologie, a scăzut cu 3,5%. Așadar, politica lui Donald Krasnov Trump va fi plătită de către contribuabilii americani, de către cetățenii americani, care vor cumpăra mult mai scump produse care vor veni din import, în special din China. Deocamdată este anulat, așa cum v-am spus, este amânată cu 3 luni taxele, tarifele pentru Uniunea Europeană. Dar, din păcate, așa cum văd eu lucrurile, omul ăsta nu o să se lase pe gubaș până nu dă de gard rău de tot Statele Unite ale Americii. Vedem despre ce este vorba, așa cum vă spuneam, cei din Federal Reserve, adică o instituție foarte importantă din Statele Unite ale Americii, au tras semnalul de alarmă să vedem dacă cineva de la Casa Albă, din anturajul lui Donald Trump și Donald Trump vor ține cont de aceste lucruri, pentru că economia americană altfel se va prăbuși, va intra în recesiune și va trage cu ea, bineînțeles, întreaga economie mondială, nu doar pe cea americană, pentru că cu toții în economia globală de astăzi suntem în legături foarte strânse, legături de interdependență, inclusiv cu China, nu doar cu Uniunea Europeană. Așa că este de urmărit, fiți foarte atenți ce urmează să se întâmple atât pe bursă, cât și cu dolarul american, pentru că în momentul de față dolarul american este moneda, valuta cu care se tranzacționează atât petrolul, cât și multe alte materii prime. Iar dacă Statele Unite ale Americii continuă să considere țările din lumea liberă, inclusiv Uniunea Europeană, dușmani, adversari, nu parteneri, s-ar putea ca dolarul american să nu mai fie monedă și atunci asta ar fi un lucru foarte groaznic pentru Statele Unite ale Americii și pentru noi, de ce să nu recunoaștem acest lucru, care ar duce întreaga lume liberă într-o recesiune. Dar să nu anticipăm, pentru că mai e mult până acolo.